Nu-i nimic. Mie-mi place și mie Rovala. Mie-mi place mai mult și tu ai gustat aproape de toți. Dar mai mănâncă. Tacă din gură carnea asta urâtă și proastă. Auzi? Tu la spate. Băi, prea mic. Da-mi-o mie. Lasă. Leu că nu poți să mănânci. Nu că de chiar de la uite-te. Nu știu că nu-i crezi. La pune pe asta. Ce m-a ales bine acum. Dar mi-mi place lecele ăsta. Dar și la tine sunt și pe perne își bate. Îmi o pernele, îi fac așa și așa. Oh, adevărat pernele tale. Da. Și vezi rece ăsta. Eu mi-am dat invers. Dar îi place pernele. E faină. Era și cu bere și cu albă ca la pană. Nu, asta e mai frumoasă. Și cu Winnie. Da, mami? Nu. Bine, Winnie. Ai zis cu ce ai zis cum era? Winnie, albă ca zăpada. Winnie? Da. Minnie a zis. Winnie. Winnie? Ia! Ia! Mie nu știu când vin pocnitorile alea, știi? Ce alea? Nu, pardon. Mai mănânc carne, că nu mai-mi place carnea, e prea tare. Mie-mi place. Și mie. Mie nu. Ia ui cum duc eu asta. Îți place? Îi spun ce-o zis Denisa. Nu. Dacă nu mănânc bine. Ai zis Sami? Nu. Uite. Iarăși! Mie mi se. Și mie. Stai, hai să bem cu Gabriela. Gabriela, dă și tu cu noi. Să dăm cioc. Păi înghite. Să dăm cioc. Stai, Sara nu bea. Hai, nu. 1, 2, 3 și... Voi vă am dat și tot ce asta. Vezi să-mi vom mânecați. Da, uitați-vă acolo că cântă cântece.